Bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi facem trenduri cu kendama mea originală. Grip are? Extremus! Îți dau acest trend. Stai un pic. Stai un pic. Vreau să dau juggle base, dar există și alt juggle. Nu dar cum faci tu. Te rog să dai like. X dă follow. Stai un pic. Uite, dacă știi să faci asta, ai văzut? Uite, am făcut o dată. Deci, stai un pic. Ai văzut atunci? Lasă-mă. Dani Gone Wild. Uite, asta. Run can flip, pick up can flip, elephant. Stai un pic. Să mă sparg. Te-mi cade tableta. Dani Gone Wild. Kendama profi. Ești un profesor. Can flip cu base cap. Bisoi. Stai un pic. Pun pauză că am nevoie la... Reveni de la baie. Deci, bisoi. Îți dau on the world. Există și altul. Deci, asta e pica. Să-i dăm curaj. Pica. Dar vreau in. Băi, cred că am înotat. In. Bun. Dau altceva ca să lim. Stai un pic. Asta. Tu cum te cheamă? Pișpirel. Ba nu. Cum te cheamă? Cum te cheamă? Uite, îți dau și eu. Cine știe cine da. Hei, Ioana, îți dau trend. Sau Maria, cine știu. Ăsta e iubitorul. Lasă mai, vă dau și eu trend la cine vreau. Dar nu vă zic la cine. Sună de kendama.
Pa, pa! Mai fac alt vlog mâine dimineață la 3.